va binecuvânta întreaga planetă. Tabloul nu este complet. Trebuie să mă aflu în această dinamică, dar să completăm tabloul. Și inima lui a fost întreagă a Domnului. El a fost plăcut Domnului și nu s-a bătut de la niciuna din poruncile lui în toate zilele vieții sale, în tot timpul vieții sale. Dar observați, totul pornește din inimă. Și sunt două extreme. O extremă a celuia care este descurajat și încă crede în mitul perfecțiunii, dar mai este cealaltă extremă în care simplificăm lucrurile, în care dacă ești cu minte, dacă mergi la biserică, dacă ești religios, dacă te ferești de păcate mari, atunci ești plăcut lui Dumnezeu. Avem extrema celui care se auto-învinovățește, dar avem și extrema fățarnicului religios. Și atunci când Dumnezeu tratează fățărnicia prin Iisus Hristos în Evanghelie, El atacă inima. Din lăuntru pornește totul. Și uitați-vă și la David. Primul lucru ni se spune despre el că inima sa a fost întreaga Domnului și apoi ni se vorbește despre păzirea poruncilor lui Dumnezeu. Dar atunci când vorbim despre păzirea poruncilor lui Dumnezeu, cele mai multe ori noi avem un set de reguli pe care dacă le respectăm, am păzit poruncile lui Dumnezeu. Dar uităm care este cea dintâi și cea mai mare poruncă. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. Și a doua asemenea ei, ca pe aproapele tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Pornind de aici, are sens moralitatea, sfințirea, performanțele spirituale. În alt cadru, sunt o haină mânjită de sânge. David, om după inima lui Dumnezeu. Nu perfect, dar să privim la inima lui. Și aș vrea să ne îndrăgostim de ea. Nu să fim complexați de ea, dar să ne îndrăgostim de ea. Să avem în minte clar ce înseamnă să fiu ca David, ca să nu fiu nici în extrema celui care se auto-învinovățește, dar nici în extrema celui care simplifică relația cu Dumnezeu și este un religios fățarnic. A fi ca David înseamnă mai mult decât a respecta niște reguli, decât avea o viață cu minte și a te păzi de păcate mari. Dar spune-ne odată ce înseamnă să fii ca David. O inimă care se încrede total în Domnul. În cartea 1-2 Împărați, un lucru la care este foarte sensibil Dumnezeu este în ce își pune încrederea omul. Dacă își pune încrederea doar în El, Dumnezeu se simte onorat ca Dumnezeu. Dacă inima omului își pune încrederea în orice altceva, în alianțe pământești, în sine, în ceilalți din jur, atunci Dumnezeu nu se simte onorat. Iar David este cel care își pune încrederea în Domnul. În fața provocărilor credinței. Dumnezeu îi zice lui David, vezi leul acela? Îl văd, Doamne. Du-te și luptă-te cu el. V-ați plimbat vreodată liniștiți pe stradă, primăvară, frumos afară, o liniște și o pace totală. Avem impresia că toată lumea este a noastră, că stăpânim întreg universul. Și deodată un câine maidanez sau un câine, o mugâldeață din aia mică, din fundul curții. Și ne sare inima în loc. Ați avut impresia? Ați trăit vreo asemenea experiență? Și în fața lui David se afla un leu. Am văzut odată un leu înfometat într-o grădină zoologică din România. Răcnetul lui se auzea de la kilometri. Răgetul lui. David, un om plăpând și în fața unui leu, Dumnezeu zice, asta e provocare. Și David, să nu spuneți că i-a fost ușor. Cineva părăsește sala, dar nu are voie. Andrei a blocat ușa, deci nu se poate. În fața unui leu, plăpându-l David, cel cu păr bălai, poate un avantaj dacă ai părul bălai,
Sper să nu fie. Din motive evidente. Dar s-a încrezut în Domnul. A avut nebunia credinței să accepte provocările lui Dumnezeu. Să se avânte în uragan. Singur de a-și fi cu Domnul și o știre de a fi împotriva mea, tot nu m-aș teme, spune David. Credința lui David strălucește în acceptarea agendei lui Dumnezeu pentru viața lui. Știți ce spune Pavel despre David? David a slujit după planul lui Dumnezeu. Nu e tot una să slujești, nu ești tot una să slujești după planul lui Dumnezeu. Lupta lui Dumnezeu, marea lupta lui Dumnezeu cu noi este să ne facă să acceptăm planul Lui, să acceptăm agenda Lui. Poți să slujești până la capătul pământului, spune Pavel. Dacă nu o faci după voia Lui, după agenda Lui, după planul Lui cu viața ta, ți-ai irosit viața. Ce vedem la David, nu doar că slujește Domnului, nu doar că are râvnă, el are și pricepere, el slujește după voia lui Dumnezeu și acceptă agenda lui Dumnezeu pentru viața lui, cu o smerenie totală, aruncându-se pe mâna lui Dumnezeu, indiferent de întorsătura pe care o pregătește viața, se abandonează total în mâna lui Dumnezeu. V-aș vorbi, pentru că suntem mai mulți tineri, de cei 10 ani a lui David, între 20 și 30 de ani. Fugărit de Saul, din peșteră în peșteră, cu teama morții în fiecare zi. Oricând, putând să fugă la o țară străină care l-ar fi dorit ca general, oricând putând să iasă din acest creuzet în care Dumnezeu l-a așezat. E mai ușor ca Dumnezeu să te închidă în cuptorul de foc. Și sunt încercări în care oricât te izbate, nu poți să ieși de acolo. Dar Dumnezeu a lăsat lui David cheia în ușă. Un singur click trebuia să facă David. Și la faima pe care o avea el, oricând putea face carieră, la una din multele curți ale împărățiilor străine, dușmane lui Israel, care l-ar fi primit cu brațele deschise. Dar David înțelege agenda lui Dumnezeu pentru viața lui și oricât de greu i-a fost în acei 10 ani de zile, fără realizări, fără perspectivă, fără pace, fără liniște, fără confort, fără nimic, și cu cheia în ușă, uitată de Dumnezeu, David de bunăvoie acceptă să rămână în cuptor. Credința lui David strălucește în situații de criză maximă. El se îmbărbătează în Dumnezeu, dar nu doar în situații de criză maximă, și în situații de succes. Ce din urmă când ai o știre împotriva ta, ce șansă ai decât să te încrezi în Dumnezeu? E bine dacă o faci. Dar când ai o știre de partea ta și succesul de partea ta, de ce să mă mai încred în Dumnezeu? Și când David este împărat în fața fiecărei bătălii, știți ce făcea? Și David întreba pe Domnul: să mă sui sau să nu mă sui? Să mă sui sub duz, să mă ascund acolo? Mergea pas la pas cu Dumnezeu. Succesul, biruința nu l-a sedus. El s-a încrezut în Domnul și nu în oștirea sa. David se încrede în Domnul și când este trântit de păcat la pământ. David păcătuiește, crimă și adulter, dar vine la Dumnezeu și spune: Doamne, spală-mă, curățește-mă, fă-mă mai alb ca neaua. Și David se încrede în Dumnezeu și când este sub pedeapsa lui Dumnezeu. Atunci când este pedepsit și fiul său se răscoală împotriva lui și el este alungat din Ierusalim, oamenii spun: ia chivotul cu tine. David spune: nu. Dacă Dumnezeu va binevoi să mă duc înapoi și să mă închin înaintea Lui, de nu, mă smeresc în fața judecății și pedepsei sale. Și mei te blastămă, lasă-ne să-i luăm viața. Dacă mă blastămă,
înseamnă că Dumnezeu l-a pus să mă blesteme. Observați, credința lui David este totală în Dumnezeu și strălucește în fața provocărilor, strălucește în fața agendei de neînțeles a lui Dumnezeu pentru viața lui, strălucește în situații de criză maximă, dar și în situații de pace și de succes maxim. Strălucește când este trântit de păcat și când neprihănirea lui nu mai este un aliat în fața lui Dumnezeu. Strălucește când este sub pedeapsa lui Dumnezeu. David este omul a cărui inimă se abandonează total în inima lui Dumnezeu, în brațele lui Dumnezeu. David nu face alianțe străine. S-a încrezut doar în Domnul. Cine a spus prima dată lui Dumnezeu, te iubesc? Din ceea ce avem noi consemnat. Te iubesc din inimă, Dumnezeule. Psalmul 18 și versetul 1. Primul om, din câte știu eu, de după căderea lui Adam, care îi spune lui Dumnezeu, te iubesc. David nu doar se încredea în Dumnezeu ca să-l ajute, ca să-l izbăvească, dar David era un îndrăgostit după Dumnezeu. Era un îndrăgostit după Dumnezeu, încât are curajul să-i spună, Doamne, nimeni nu a spus lucrul acesta, poate nu se cade. Tu ești Dumnezeul cel preanalt, eu sunt doar un om. Tu ești împăratul, tu ești stăpânul, eu sunt doar robul. Poate nu se cade, Doamne, dar te iubesc prea mult. Nu pot să ascund lucrul acesta. Nu pot să nu-l rostesc. Te iubesc din inimă, Dumnezeule. Deschide Scripturile în Psalmul 27. Un psalm scris de David din indiciile date din conținutul acestui psalm când era fugărit de Saul, undeva între 20 și 30 de ani. Și în acel context, când viața era amenințată, când nu avea nicio carieră, când nu putea să ofere stabilitate familiei sale, când nu se putea bucura de creșterea copiilor săi, poate nici nu avea niciun copil atunci, în acel context, David își dorește un lucru fierbinte. Dacă ai fi înconjurat de 1000 de vrășmași, dacă ar fi doar necaz și durere și întristare în viața ta, dacă n-ai avea casă, dacă n-ai avea familie, dacă n-ai avea serviciu, dacă toți te-ar disprețui, dacă însăși părinții tăi te-ar părăsi, ce ți-ai dori? Fierbinte. Eu mi-aș dori izbăvire. Versetul 4. Un lucru cer de la Domnul, unul singur, și îl doresc fierbinte. Aș vrea să locuiesc toată viața mea în casa Domnului, ca să privesc frumusețea Domnului și să mă minunez de templul Lui. Și apoi uitați-vă în versetul 8. Inima îmi zice din partea ta, caută fața mea și fața ta, Doamne, o caut. Nu mi-ascunde fața ta, nu depărta cu mânie pe robul tău. Tu ești ajutorul meu, nu mă lăsa, nu mă părăsi, Dumnezeul mântuirii mele. 10 ani de zile David a fost despărțit de cortul întâlnirii, așa cum era el. Și dacă l-am întrebat pe David, care a fost durerea ta cea mare în aceia 10 ani de zile? Că n-am putut să dorm noaptea, că m-am confruntat cu frica morții, că fugeam din peșteră în peșteră și era frică, că n-am putut să ofer ceva stabil familiei mele. Care a fost durerea ta din acei ani? David ne-a răspunde. N-am putut să mă duc la casa Domnului, să mă închin, să-i văd frumusețea și slava, căci casa Domnului era ce era pentru noi Scriptura astăzi. Dacă îl iubești pe Dumnezeu, nu poate fi durere mai mare decât să fii despărțit de locul în care El s-a revelat. În mijlocul prigoanei, știți ce spunea inima lui David? Din partea Domnului, caută fața mea și fața ta, Doamne, o caut. Preocuparea lui când își pierdea serviciu, când își pierdea familia, când viața era amenințată, era
să cunoască mai mult din Dumnezeu. Dar știți care era temerea lui? Am văzut care era dorința lui, am văzut care era preocuparea lui. Știți care era temerea lui? Doamne, nu mi-ascunde fața Ta. Nu îndepărta cu mânie pe robul Tău. Nu mă părăsi. Teama lui nu era cea mare, că viața îi va fi luată, ci că va interveni ceva în relația lui cu Dumnezeu care o va frânge. Acesta este David. O inimă însetată după Dumnezeu, care nu s-a mulțumit cu puțin față de Dumnezeu. Gândiți-vă la înălțimea spirituală pe care a avut-o el și cu toate acestea și-a dorit să cunoască și mai mult, și mai mult, și mai mult din Dumnezeu. Și când era prigonit de Saul, se gândea în fiecare zi cum să cunoască mai mult pe Domnul. Și când era în mijlocul succesului, medita la Dumnezeu. Și când domnea peste o împărăție, avea timp să scrie psalmi, să contemple slava lui Dumnezeu. Apropo, cât de ocupat ești? Dar mai am o întrebare. Câți psalmi ai scris Domnului? În perioadele cele mai aglomerate și cele mai critice din viața lui, David avea o principală preocupare: să-L cunoască mai mult pe Dumnezeu. Dumnezeu se simte onorat când nu te mulțumești cu puțin din El. Dumnezeu nu se simte onorat când te mulțumești cu puțin din El. Majoritatea dintre noi ne vindem așa de ieftin. Dacă înțelegem Ioan 3:16 și avem și un serviciu bun și o casă și o familie, noi suntem mulțumiți și nu mai avem nicio dorință fierbinte. Și temerea noastră mare este să nu ni se fure marea avere pe care am acumulat-o prin bunătatea lui Dumnezeu. David, chiar dacă ne depășea cu mult, avea aceeași dorință fierbinte: să-L cunoască mai mult pe Dumnezeu. Să fii ca David, e un drum lung. David are acea inimă care laudă pe Domnul în orice vreme. Nu avem timp acum, dar uitați-vă la toți psalmii, context istoric dat, scris de Saul. Casa lui David, scris de David. Casa lui David înconjurată de trimișul lui Saul. Și David scrie un psalm. David în peșteră și el scrie un psalm. David izbăvit de vrășmașii lui și el scrie un psalm. David fugărit de Absalom și el scrie un psalm. Elihu îi spune lui Iov: dar nu uita să lauzi minunile lui. David nu a găsit o scuză ca suferința sau greutatea din viața lui. Nu a găsit-o ca o scuză să uite să laude pe Domnul. El este cântărețul plăcut al lui Israel. El știe că înainte de toate Dumnezeu este atât de mare încât merită să fie lăudat. Și apoi să-i povestim necazurile noastre. Inima lui David este o inimă fidelă Domnului. El n-a slujit idolilor niciodată și el are îndrăzneala să spună: Doamne, în Psalmul 16, Tu ești fericirea mea, Tu ești singura mea fericire. Inima lui David era prea mare ca împărăția lui Israel să-l satisfacă. Inima lui David era prea mare ca succesul să-l facă împlinit. Saul, după 2 ani de împărățire, de domnie, deja are inima lipită de împărăție și departe de Domnul. Ieroboam, după 2 ani de succes, deja are inima sedusă și departe de Domnul. Dar David, în mijlocul succesului, se preocupă de unde va locui Domnul. El locuiește într-un cort și eu într-o casă. Fidelă Domnului. Dumnezeu apreciază nu doar când îți pui încrederea doar în El, ci când împlinirea ți-o găsești doar în El. Niciun vis, niciun idol străin, nicio dorință, nicio persoană, niciun proiect personal, nimic nu trebuie să fac. Nici cea mai mică concurență Domnului, care șade pe inima ta, în fața căreia te închini în boală și în sănătate, în necaz și în succes, și îi spui: Tu ești Domnul meu, Tu ești singura
mea fericire. Iată de ce David a fost om după inima lui Dumnezeu. Și David n-a trăit pentru sine, ci a trăit pentru bucuria lui Dumnezeu. Preocuparea lui era să trăiască pentru Domnul. Pentru cine trăim astăzi, pentru cine am trăit săptămâna care a trecut. Într-o relație sunt două persoane, suntem noi și Dumnezeu, dar relația cu Dumnezeu nu înseamnă o gaură neagră și noi absorbim toate binecuvântările lui Dumnezeu, ci înseamnă ca El să trăiască pentru noi și noi să trăim pentru El. Frumusețea unei relații complete este când fiecare dintre cei doi se dăruiește complet și necondiționat celuilalt. Așa a făcut Domnul față de David și așa a făcut David față de Domnul. Și tot dacă toți suntem în luna familiei, ca să fac o legătură și cu luna familiei, voi cita și din Cântarea Cântărilor. Când Sunamita este batjocorită și bătută de slujitorii cetății și se pune întrebarea: ce ai, Sunamito? Ea are un răspuns: mi-e greu, am fost bătută, am fost julită, nu. Sunt bolnavă de dragoste. Când te uiți la viața lui David, indiferent în ce context s-ar afla, dacă i-am pune întrebarea: Davide, spune-ne ceva despre tine, nu pot spune un singur lucru: că sunt bolnav de dragoste. Să fii un îndrăgostit de Dumnezeu. Nu doar un rob al Lui, nu doar un slujitor al Lui, ci un îndrăgostit de Dumnezeu. Cântarea cântărilor a vieții tale să fie între tine și Domnul. Testul autenticității iubirii de Dumnezeu este iubirea de semeni. David nu scria psalmi și apoi dădea cu ceaunul în cap soției sale și copiilor săi. David nu spunea: scriu un psalm acum, lasă-mă că sunt ocupat, pleacă de aici. Mă închin Domnului, eu trebuie să-L iubesc pe Domnul, mă deranjez. O inimă specială dezvoltă relații speciale. Dezvoltă relații speciale cu prietenii. Priviți la David și la Ionatan. Doi lideri, doi tineri, doi viteji. Ce dragoste între ei! Niciun strop de invidie, niciun strop de rivalitate, niciun strop de concurență. Și apropo, Ionatan era fiul lui Saul, succesorul biologic la tron. David era cel care primise promisiunea din partea lui Dumnezeu că va fi împăratul lui Israel. Gândiți-vă ce tensiune trebuia să fie între ei. David își deschide inima complet față de Ionatan, fără rest, ca să citez un clasic în viață. Total. Ionatan și David stau și se îmbrățișează în ziua despărțirii și plâng. Și naratorul consemnează, mai ales David plângea de se prăpădea. Mulți lideri cedează în alergarea de a fi ca David. Știți unde? Că nu știu să relaționeze cu ceilalți lideri. Celălalt lider, Ionatan sau David, avem impresia că noi concurăm pe același post și apare invidia, apare rivalitatea. Când vom reuși să ne deschidem inima, cum și-a deschis-o David față de Ionatan, față de ceilalți lideri, concurenți între ghilimele, din celelalte biserici, din celelalte lucrări, atunci vom ști că suntem pe drumul devenirii davidice. Acesta este David. Ionatan, concurentul său, devine prietenul său. Dar David are această dragoste și față de vrășmași. David este un om al harului. E adevărat că uneori lasă prea mult de la el, cedează prea mult, uneori este prea bun, dar niciodată prea rău.
niciodată prea rău. David este un om al harului. Cum ai reacționa față de cel care ți-ar lua nevasta și ar da-o altuia? Saul a luat pe Mical, prima nevasta lui David, și a dat-o altuia. Știți cum de 2 ori David îl cruță pe Saul și Saul însuși, vrășmașului de moarte, se topește și îi spune: tu ești mai bun ca mine. Acum știu că Dumnezeu îți va da ție împărăția. Vrășmașii lui se topesc în fața lui. Și după ce vrășmașul de moarte a lui David, Saul, moare prin pedeapsa lui Dumnezeu, David face un lucru incredibil. Nu pot să-l anticipez. Știți ce face David? Putea să tacă, dar nu. El scrie o cântare de jale în cinstea lui Saul. Eu stau și mă întreb, cum a fost posibil ca un om să aibă o asemenea reacție față de vrășmașul său? Cum a fost posibil? Cel care primește har din partea Domnului îl dă mai departe cu maximă generozitate. Față de supușii săi, Israel era moștenirea Domnului pe care David o slujea, nu peste care împărățea. Când un supus venea la David, se trăgea la șireturi cu el și îi dădea un sfat, David era receptiv. David lua aminte la sfatul slujitorilor, la sfatul slușnicii. Față de cei care fac bine, Barzilai, pe patul morții, Dumnezeu îi zice lui Solomon: să ai grijă de fiul lui Barzilai, să mănânce în fiecare zi la masa ta. Pentru că atunci când am fost în necaz, când am fost fugărit de fiul meu Absalom, cu prețul vieții, și-a riscat viața, dar m-a ajutat. Să nu uiți pe cei care ți-au făcut bine. Să-i cinstești până pe patul morții. Și cel care ți-a dat o singură dată, ca Barzilai, un pahar de apă în numele Domnului când ai avut nevoie, nu-l uita. Nu-ți uita binefăcătorii, nu-ți urâ vrășmașii, nu-ți rivaliza prietenii. Aceasta este inima lui David. Și nu în cele din urmă, în preoția sa față de împărații păgâni. În 1 Împărați, în capitolul 5, găsim un verset incredibil. Hiram l-a iubit pe David. Cum se poate ca un împărat păgân care ți este concurent, care ți este rival, nu doar să te respecte, nu doar să nu se fie teamă de tine, dar să te iubească? Ce fel de mireasmă, răspundea David în jurul lui, de el era plăcut, era cântărețul plăcut al lui Israel, de însuși Hiram l-a iubit pe David. Ce fel de om era David? Ce fel de inimă avea el? O inimă care se încredea total în Domnul. O inimă care era îndrăgostită de Dumnezeu. O inimă care avea relații speciale cu semenii. Și o inimă smerită. Doamne, eu n-am o inimă îngânfată, Psalmul 131, și nici priviri tufașe. Nu mă îndelenicesc cu lucruri prea mari și prea înalte pentru mine. Dimpotrivă, sufletul meu mi este liniștit și potolit, ca un copil înțărcat care stă lângă mama sa. Da, sufletul meu este ca un copil înțărcat. Nu vreau să mă răzbun. Nu am dorințe idolatre. Nu am persoane pe care nu le-am iertat. Nu am pofte care mă robesc. Inima mea e liniștită în prezența ta.
Ce înseamnă să a trăi ca David? Nu înseamnă să fii perfect, dar nici doar să duci o viață cu minte morală, să te ferești de rău. Înseamnă să fii un îndrăgostit de Domnul, să fii topit după cer, să fii nebun pentru Dumnezeu, să te lupți, să trăiești cu toată ființa pentru El. Și aceasta în fiecare zi și până la capăt, la capăt, la capăt, la capăt, la capăt, la capăt, la capăt.